băiatul ciuriu. De o 10 ești pregătit să-ți iei cancel pe internet? Mai repet o dată. Bă, mie îmi plac foarte mult, dar îmi plac. Gen la modul, pe bune aș mânca forță, stafidele. Uite și tu ce strigoi sunt pe aici. Am eu pe buze, Teo, dacă vrei. Jesse, era aici! Dar cu ce tundeți, că s-a luat tatuajul? Bă, ăsta e plus 18 filmul ăsta, nu? Dacă n-ai văzut filmul Bass House 2, poți să dai skip la următoarele 40 de secunde, pentru că o să dau niște spoilere. Așa că mergi la cinema și apoi întoarce-te aici la clip. Și nu uitați dai like. Salut clan, bă, direct de când am ieșit de la avant-premieră, deja veniseră niște copii la mine și mi-au zis că, dar tu ești criminalul. Deci vă jur, eu când am văzut filmul, mi s-a părut super evident. Am zis, mamă, cât de evident e cine e criminalul, o să se prindă toată lumea. Dar aparent cine nu s-a uitat atent la film, că na, poți să înțeleg, când te duci cu tovară și acolo mai râsuri, mai alea, mai faci un TikTok, mai așa și nu prinzi tot filmul. Dar vreau să vă spun că clar nu sunt eu criminal, adică cine a înțeles a înțeles și este destul de clar, doar că trebuie să fii atent la film, să te uiți. Drăcea nici atât, Drăcea zice și la final că a făcut tot un spirit de glumă și doar că gluma a fost mai deplasată, să zic așa, cum face Drăcea și în viața reală mai glume deplasate, dar este acolo un interviu și mai multe detalii pe parcursul filmului care vă dau de înțeles cine este criminalul. Deci cine a înțeles din prima, felicitări, cine nu, mai mergeți o dată la film. Vă pup. La costume și aici după asta se schimbă lumea și uitați inimioare, este din cine se aici. Păi ce faceți, mă, aici, mă? Mă, tu ce te-ai ascuns mic acolo, mă, că te-am prins? Ce făceați, mă? O să las și prima parte la montaj. Care prima parte? Mă pune zice lumea că... Care prima parte? Care prima parte? Bă, și uite cu inimioare aici la cap, cu... Bună ziua, clan, v-am luat direct din pâine de la filmări, uite la aici pe Gabi. Gabi zice ceva la vlog. YOLO. Gabi e mai YOLO, așa. Bună seara, bună seara. Ia uite-i. Primul 11. Good morning picture. Bună, Angie. Salut, nu mi-era dor de această cameră. Salut. Salut. Seara n-am filmat, dar am fost aici până la 5 dimineața în camera asta. Camera armelor. Uite și tu ce strigoi sunt pe aici. Nu mă refer la oamenii dinăuntru să nu se înțeleagă greșit. Da. Și e noapte să fim doar atenți și să nu vorbim. Și că e greu, e un exercițiu greu. Da. Dar ne ajută foarte mult pe toți. Că suntem un pic vrăjiți, am muncit multe nopți și zile. Și uite, de exemplu, vezi? 2, vezi? Adică chestiile astea trebuie să le abținem un pic. Hai să citim. Mergem și noi uităm la meci. Grigore primește un beach porno pe DSM. Uite ce scrie aici, ce scrie așa, mă. Bă, ăsta e plus 18 filmul ăsta, nu? Gata, Teo, oprește-te, nu mai râsuri aici. Da. Camera armelor, toți sunt adunați în jurul lui Teo și au arme în mâini. Ok. Am terminat blocking-ul. Blocking-ul ce înseamnă? Adică ne cheamă, ne pune acolo ca pe statui ca să știe camera ce joc să-și ia. Și acum ne ducem, îmbrăcat sunt. Am venit direct de acasă. Salut, Alex Fâlc. Și ne ducem la păr. Ce să-mi facă la păr? Deja e grosuță. Bună ziua. Păi aici n-am nevoie, nu? Părul e belea. Mâine mă tund că e belea. Era belea cu părul meu. Dar să vezi de ce belea o să dai tu dacă nu dai like. Să nu zici că nu te-am avertizat. Te tunzi azi. Nu, mâine mă tund. Ba, azi te tunzi. N-ai cum să filmezi așa. Bă, mă duc mâine, am făcut programarea, iurea mă tund acum, mă duc la băiatul ăla, degeaba. Și oricum eu n-am cum să-mi înșel băiatul, îmi pare rău. Nu se atinge nimeni, îmi pare foarte rău. Păi nu e vorba de înșelat, e vorba de racord. Nu, aici apar puțin. Rău, am doar o secvență azi. Bă! Ce? Păi atunci dacă tu nu te tunzi, eu de ce m-aș de care tu Că ai prelată, frate. Elvis Presley în Nu cred! Îl bagă? Ia uite la salon Dani Costil tunde ea. Tunsoare stil Kennedy. Dar cu ce tundeți că s-a luat tatuajul? Ce mașină e, doamnă? Da, mă, să tunde lumea pe aici. Normal că mă întorc. Stăteam prea mulți pe metru pătrat, mi-aduce aminte de copilărie când stăteam în autobuz mulți, nu mai ai chef. Dă-le puțin, Paul, că nu știi. Ia uitați, vă uitați la film și într-o dată un băiat tuciuriu. Perfect. Ce-am făcut, mă? Care o aveți cu abțipild A? Asta e a ta, da. Mișto asta, Paul. Pe Piața Neagră la cât mergi? Bă, să știe totul, Costi. Și în glumă spune adevărul. A ajuns și Tina la filmări. Ce? Uite-te la noi puțin. Tina.
No way. Ce se întâmplă? Uitați ce se întâmplă în filme. Totul e cu AI. E AI videoclipul meu sau e AI Tina în film? Nu o să știți niciodată. Ați văzut? Bună, Angie! Bună, Fanny. Uite. Angie și cu Tapi aici. De ce Angie? Ca să înțelegeți? M-a distrus. Mâna stângă, mâna dreaptă. Da, da. Dacă în această secvență am... Uite unde. Ăsta aici. Dacă în următoarea e așa... Nu contează că am filmat 2 ore jumate. Nu, din nou de la început, că era ăsta așa. Nu, glumim, da, așa trebuie. Băi, vedeți, am văzut filme mari cu Leonardo DiCaprio în care ea nu țineau cont. Așa că Leonardo DiCaprio, dacă vezi videoclipul ăsta, ia-o pe Angie în următorul film ca să fie ceva profi. Kevin Hart, și la tine mă refer, că știu că te uiți. Am văzut niște filme cu tine, Kevin Hart, de sânge, Angie. Dacă îți dau să te uiți, cred că îți rup părul din cap. Nebunie rău de tot. Tapi la fel, de exemplu, în secvența asta, dacă să zicem că eu am băut și am pus paharul aici cu a ta ceam în el, Tapi vine, îi face poză și știe paharul ăla o să fie mereu în același loc cu atâta lichid în el, niciodată mai mult, niciodată mai puțin. Tapi la fel, super profi. Dați băi telefoanele alea odată. Hai mă, gata, lăsați telefoanele, filmările, hai să fim puțin profi. Stăm să ne facem glume. La poliția nouă. Ia, câta dublă? A 8-a dublă mâncavaș. Asta e one shot. Adică toată secvența asta cu noi ăștia mulți de aici e dintr-o bucată. Paul, nu pui și camera mea aici? Nu cred, pe bune o pui? Băi, uitați ce a făcut Paul. Mi-a pus camera pe cameră. Adică ce vede filmul, vedeți și voi. Nu, e mai rapid aici. Dar aia e ideea. Trebuie să facem cumva să ne apărăm. Pinica ia cu ăsta. Vlada? Nu, eu nu vreau. Uite, Miruna. Mulțumesc! Grigore? Ce nebunie și cineva n-a fost cu minte. Eu n-am ce să fac cu ăsta, ia-l tu. Vezi dacă e ce trebuie. Hai. Bă, Costi, frate, îmi pare rău. Ce vrei mă să fac cu ăsta? Să șterg pe jos sângele? Păi n-am ce să fac, astea-s toate. Mai tragi tu, poți mai scurt. Two hours later. Cât e miță ea? 11 mâncavaș. La 12 meu cu 13. Haide mă, la 12 gata. 12 cu pauză. Hai și intră varul. A 12-a dublă, intră varul. Zi. Nu cred. Încă una, hai băieții. Băi, a 13, asta e cu noroc. A 13 e cu noroc. 2 hours later. Haide mă, numărul 13, s-a tras numărul 13. Ce faci, Paul? S-a terminat, nu ți-a zis? Nu ți-a zis Iulian? Stop, a dat stop. A dat stop, Iulian. Hei, Paul, Paul, a dat stop. A dat stop, Paul. Paul, ești cu noi? N-ai căpușa, Paul, n-ai căpușa. Talent, Teo, talent. Și bine trasat! Trasă, mă! Este trasă! Ce tricou preferi? Cum arată Barța? La mine! Cum e acum? Ăsta e de anul trecut? Nu, pe care vrei să-l alegi pentru... Ăsta e de sezonul ăsta, adică e fresh. E scos din cuptor. Da, să poți să-i dezlipești alea. N-am lăsat-o așa, știți că fratele vostru a băgat Barcelona în film. I-am păcălit pe ăștia și o să avem 3 zile de filmare în Barcelona. O să avem 3 zile de filmare în Barcelona cu mine, în care eu în film sunt în Barcelona și ăștia mă sună pe mine să vin aici. Eu sunt în Barcelona, știi? Și trebuie să fie cadre cu mine la meci, la Barça, la El Clasico. Trebuie să fie cadre cu mine pe plajă în Barcelona, trebuie să fie cadre. Și uite așa am concediu 3 zile la Barcelona. Interes profesional, ai înțeles? Și Alexia filmează în Ploiești, adică e pentru toată lumea corect. Toată lumea are deplasări, adică să nu credeți. Mamă, ce mai speria. Ia, care e gluma cu Ploiești, Alexia? Să zic că în comentarii. Ploiești, o belești sau ce? Eu zic ce-mi vine la mână. A plecat băiatul acasă, că l-așteaptă regele. E un pic strajniște sunet. Faci mișto? Nu. Mamă, Gabi, am crezut că... Oh, nicio problemă. Am crezut că mă iei la mișto, am crezut că faci tu o glumă. Unde trage wild track? Fasole, cartoși cu aripioare, sfeclă roșie. Acolo s-a executat la fel. Aici, cu mămăligă, ce e aia? Nu știu eu. Sunt mic, nu știu eu ce e aia. Suntem mici. Și cam aia e. Hai să-i dăm drumul la joacă. E bună? Da, ai mâncat cu frunză, ce aveai? Ce-i mă cu? Nu e... Os de pește. Era os de pește, mă. Ia zi, regele, că văd că am luat căpățâni, ia zi. Ia mă, dă un taste la căpățâni. Și...
Bun? Bună? Hai mă, mănâncă, băi, să te faci mare, că tare mic ai rămas. Avem și eu bilet la PCSB cu Paul, mergem și eu cu fratele meu la meci. Așa, de show. Ai filmări, nu mergi la meci. Ce te duci la meci? N-ai cum, că filmăm toată noaptea. Dacă am venit aici, la 9:30 mai erau 15 minute din meci și e 2:30 și n-am filmat nimic. Ne-am bătut puțin pe la ușă, pe acolo, m-am filmat și uite, e 2:30, suntem aici. Nici la meci nu m-am dus, nici de dormit n-am dormit. La FCSB cu Paul nu m-am mai dus. Dar am o surpriză pentru voi și dacă se strâng 7000 de like-uri la acest episod, vine un vlog în care am fost la meciul. Pază. Și unde filmăm afară, e bine că sunt și puține grade. Acum stăm, ce să mai și faci? Mai aruncă, mă, Albert, și tu o bombă de aia financiară, o vorbă să sară fetele așa în aer. Mai zi eu ceva. Nu mai s-au desuflat toată lumea. Șeful meu. Da, ce să zic, Doamne ăștia, m-am plictisit de table, m-am jucat table de-am nebunit, am vorbit, nu știu ce să mai facem. Hai, ne auzim, vedem când filmăm. Următorul cadru pe care îl tragem este explozia mașinii. Voi o să apăreți în același cadru cu acea explozie și o să avem o singură explozie. Așa că e foarte important ca măcar acolo să fim pe treabă. Adică să mă ascultați un pic. Vorbim de reacțiile fiecăruia și it's a one-time deal. That's it. Dacă o dăm prost, suntem terminați. Fac rapid, fac tot. După aia venim la voi, luăm niște reacții pe close-up-uri, acolo avem ceva mai multă libertate și după aia se pleacă acasă. Dar foarte important să ne iasă explozia asta. Sunteți undeva în fundal, e momentul care, după ce l-ați aruncat voi pe Imogen de pe scaunul cu rotile, ieșiți afară, a explodat mașina, reacție la explozie, gen, puteți să ne aruncăm pe jos de asta? Asta nu știu, asta o să vreau să Florin cu voi. Eu zic că nu vă aruncați pe jos, dar poți să ai o reacție de what the fuck. Ce tare, și chiar să ne coi cum explodează? Da. Bine, oricum cred că te sperii puțin, poți să faci, clar, că se aude gen. Explozia e un cuvânt optimist. Explozia va fi adăugată în postproducție. Noi o să avem niște tunuri de foc care să fie foarte, foarte puternici, o să fie flăcări foarte mari, dar nu o să fie explozie, gen ciupercă și sunet. Dar tot o să fie sunet. O să fie strong, da, adică o să arate bine. Și plecăm spre încolo, ne-au chemat, este 2:51, gradele sunt minus 9, o dăm în minus 10, cică. Ce m-a jucat Messi aseară cu Kansas City, a dat gol pe minus 14 grade. Pe mine mă oprește o filmare. Hai că mai avem până la 5:30 să vedem, să sperăm că nu întârziem. E 4, teoretic o oră jumate, nu era o oră jumate, să sperăm. Ia uite un scaun acolo, să șed și eu un pic și o să merg și eu. Bă. E una mare, nu? Și live-urile astea copii nu sunt chiar așa ușoare. Să nu pățească ceva, mi-e frică mie. E greu, frate, chiar e greu. Mă, gata, bă, să pleacă acasă, bă! S-au făcut și minus 10 grade. Hai, baftă, Marius! Marius mai rămâne, că mai are ceva. Mamă, se pleacă acasă, bă! Mamă, Alexia, stai pe două, bă, ușor cu pianul pe scări. Ia uite, 5 în cap. Aoleu, mâncava-și gura voastră, dacă nu e jale de frig. Câte s-au făcut? Minus 10 între timp? Zice că se ține la minus 9. Ha, s-au fetele să se schimbe. Doamne, ce frig a fost, bă, și chestia când stai afară. Bă, dacă stai în ușă, e mult mai frig, că se face curent, deci nu doare ceafa, mă doare spatele. Și ne-am întors, clan, este o altă zi. Aceeași față de prost în mine, în care mergem la filmări. Băi, aseară am ajuns la 5:30, cred că era, când am ajuns acasă. Direct Leșin s-a numit ăla, că la nu s-a numit Som, am leșinat. Azi am stat acasă, sunt înțepenit să-mi bat piciorul și azi filmăm tot afară, din păcate. Băi, frate, eu aș prefera oricând, într-adevăr, să filmez pe frig decât pe căldură. Adică cum era la Atletico Textil astă vară pe 38 de grade, la 12 ziua, să-ți bată soarele fix deasupra capului. Acolo nu mai ai ce să dai jos pe tine. Aici parcă mai pus o bluză pe dedesubt. Într-adevăr, frig greu de tot. Mă simt puțin înțepenit. Dar și vestimentația noastră, să mor eu dacă nu... Ne-au pus să ne îmbrăcăm, zici că filmăm în august, așa ne-a pus să ne îmbrăcăm. În septembrie, să nu fiu rău. Și uite și tu, ne ține pe minus 9 grade afară, acum sunt minus 2,5, să rumna unchiule, ne mișcăm așa. Filmăm tot afară, într-adevăr azi e mai scurt, nu suntem așa de mulți, poate merge mai repede, țac, pac. Da, și uite, am ajuns și noi pe aici. Ne vedem pe interior, mă duc să mă schimb, să mă ale noastre și ne vedem în interior. A, uite cine ne așteaptă la filmări, a, uite. Aia zic, Franci, altceva. Ăsta e al meu, da? Am plecat.
Gata. Mamă, ce-ai slăbit, drăcea, bă. Place? Spați și aia? Ok. Mi se părea mie că parcă ai fost mai funny azi, dar nu erai, scuze. Da, ne vedem la Minte-mă frumos. Hai că nici drăcea am uitat la filmări, noi ce să mâncăm. Ce să n-am niciun chef de nimic, am doar o pereche de șosete și afară nicio șosetă nu face față. Hai să vedem ce-o da Justiția și să sperăm că rupem ușa. Mamă, ce bine. Eozeciul. Doamne ajută aici să ne intre căldura în oasă. Bă, dar fără mișto, mi-aseară că mi-a intrat frigul în oase. Bă, aseară n-am dormit bine, nu știu, nu-mi găseam poziția, și mă dor toate. Hai să vedem. Păi ce mizezi, mă, pe Justiție? Ce zici, că este o carne de pasăre, e o carne de vaca? De ce crezi că este? Bă, sincer, nu știu, dar sper să fie ceva mult. Ciorbică, eu zic că ciorbica e de pui, miroase a pui. Ce este? Poftă bună, Franci. Mamă, pui dulce, acrișor, murături, ciorbă de cartofi. De cartofi? Talent. Dar cum, că am plecat primii? Ce s-a întâmplat? Ăștia au pândit, mai atent. Hai să vedem. Teozeciu, ești pregătit să-ți iei cancel pe internet? Mai repet o dată. Bă, mie îmi plac foarte mult, dar îmi plac. Gen la modul, pe bune aș mânca forță, stafidele. Care-i problema? Sunt plăcintă cu brânză dulce și stafide, da? E extraordinar, e exemplar. Îmi face mama o brânză dulce cu stafide. Bă, e raiul pe pământ. Despre ce vorbim? Dar de ce nu-ți plac? Hai, mă, cum să întrebi așa ceva? Stafidele și în cozona, chiar ți-ți plac? Nu-mi displac. Bine, Teo. De acum nu mai ai orice discuție cum ai terminat-o. Dar de ce nu-ți plac? Trebuie să-mi descrii. Trebuie să mă faci să înțeleg. Zici că sunt... Nu pot să zic aici ce zici că sunt. Nu e... Când simt o stafidă de aia în gură, dacă nu mi se vine să vomit. Și voi la fel, bă? Doamne. Auzi, stafide mănâncă. Să vezi ce scui pe mâncare. Ciorbă de cartofi, orez cu aripioare, sweet chili și o salată. Asta da Justiția. Mănâncă și cu mătru aici, ca la nuntă, coada e mare. Fetelor, am văzut că a venit mașina aia de ajutoare, știți de ce? Am înțeles. Mi-ai adus, mă, și mie o țigară, că te-am rugat. Da. Ce mă, Bogdi, mă? Ce dormi era de tine. Nu mai spălați, fetelor, lăsați-l aici. Ai avut și dublură, până acum ai avut dublură. Și ce bine să te-ai. Îmi dați și mie puțin strugurel de la... Am eu pe buze, Teo, dacă ori. Jesse, era aici! Hai, gata, că mă piși pe tine.